hotărât că mi-a tăiat abonamentul aseară și au zis că numai până în 30 să întâlnesc telefonul. Și mi-au suspendat aseară. Nu, după câte am observat, este mai activ, nesuspendat. E activ. Și eu când sun zice, vă rog frumos să aflați detalii despre contul dumneavoastră. Eu ce pot să fac acum, cinstit? Da, dumneavoastră nu puteți cancela, tocmai pentru că nu aveți Credit. Și nici minute, așa-i? Nu, acea opțiune nu mai este valabilă pentru dumneavoastră, asta să credit. Bate, Dumnezeu, au zis că până în 6 asta e valabilă și din 6 mi-o schimbă. Nu așa scrie acolo? Nu, eu ce spui? Pe 6 ați scris dumneavoastră acel credit. Bate, Dumnezeu, și e cinstit să-mi suspende telefonul până în 6, să nu mai pot suna. Cum facem că eu am de sunat acum pe mama, că mama e plecată? Și eu trebuie să dau de ea, cum facem? Dumneavoastră ați scris creditul pe 6 și opțiunea urmă că se activeze pe data de 8. Poftiți? Deci dumneavoastră ați scris creditul pe data de 6, da? Eu am primit de ziua mea, cred. Nu de ziua mea, că acum alaltă nu a fost ziua mea, nu? Dacă vă uitați acolo, îmi dau 6 iulie, sărbătoritul, numitul. Într-adevăr. Poftiți? Ați scris pe data de 6 iulie acel credit. E, 2 euro. Și minute eu nu mai am. Să o vezi. Eu nu mai am abonament. Eu nu mai am abonament plătesc la minute, n-am, așa e. Eu plătesc abonament așa, de-am pula, dar telefonul e inactiv. Poftiți? Lăsați-mă ca să vă explic puțin. Ia să explicați. Deci pe 6 ați scris dumneavoastră acel credit, da? Da, pe 26, 2 euro. Opțiunea urma ca să vi se activeze pe 8. Pe 6, nu pe 8. Deja m-am mințit, m-am mânat cu 2 zile. Pe celălalt o zis, bată, Dumnezeu, că pe 6 mi-o activează, mă. Eu ce fac acum? Domnule Petric, dumneavoastră pe 6 ați primit acel credit, nu? Da, pe 6. Și până în 6 eu avea minute o grămadă, nu? Da, într-adevăr. Nu, pe eu ce spui? Opțiunea pe care aveați dumneavoastră sunt valabile 30 de zile. La 31 zi urma ca să se activeze cealaltă opțiune dacă aveți credit în cont. Bată, mă, credit în cont. Deci, ascultă-mă, eu vă plătesc și vă abonament și eu mai iau și 2 cartele pe lună. E bine așa, acum cinstit? Nu spun că este bine. Bată, faceți ceva, bă, eu trebuie să sun pe mama că plecăm cu oile la munte și eu ce fac? Plecăm cu oile la munte, eu trebuie să dau de ea. Eu cum o sun? Dacă zice că să consult pe dracu, pe Orange, că mă mult la toate rețelele din România asta, numai de Orange să nu mai aud. Ca să puteți să vă activați această opțiune. Deci, nu așa, nu, stop. Cum găsim o soluție să sunăm acum? Atunci nu puteți suna pe mai pentru că nu aveți credit. Nu mai avem credit. Și nu putem să băgați ceva credit. Să transferați. Nu trebuie să băgați la dumneavoastră. E la Orange că eu plătesc, bată-l Dumnezeu, că nu dracu țigan. Păi eu v-am înțeles, ați consumat acei euro, acel credit care aveți 2 euro. Aia. Dar după ce mi-o băgat să-i consum, bate, eu trebuia să-mi bage minute. Opțiunea urma să se activeze data de 8, dar dumneavoastră ați consumat Cu 2 euro s-a activat. activați. Pe data eu, cu 2 euro s-a activat. Nu, cu 5 euro, domnule Petric, pe care i-ați primit pe 6. Bată, mă, deci eu, mă faceți eu de mă leg mie aici în copacul ăsta, că sunt un cireș foarte înalt. Vreți să mă spânzur aici, băgați minute să vorbesc cu mama sau nu? V-ați sta cu ceva mai repede, dar nu acum. Va trebui ca să încărcați dumneavoastră muncă 5 euro și să vă activați acea opțiune. Și cum face să ne întâlnim, să găsim ceva minute? Încărcați dumneavoastră cu 5 euro acest cont și sunați la noi și vom activa opțiunea pe care o doriți dumneavoastră. Eu bag 5 euro fără să vă mai sun. Voi vedeți că mi-i bag, nu vedeți? Că îmi scrie acolo. Nu. Da. Îmi bagi minutele. Am cinstit. Fără daur și poate. Eu, deci, eu îmi introduc 5 euro. Da. Dumneavoastră mi-activați. Va trebui ca să reveniți până pe la noi. Bată, Dumnezeu, că eu trebuie să sună. Pe mi se ia semnalul aici, că mi și telefonul încărcat. Vine și plouă, nu. E întunecat. Eu ce fac? Deci nu mă înțeleg, solveți, sunt într-o situație disperată. Da, să spuneți dumneavoastră când le încărcați și să revin la dumneavoastră pe telefon. Eu recarc în 10 minute.
În 10 minute mă duc la Cioban, care e și el un telefon, mă duc aici de sus la Cioban și sun să trimit un cod și îmi bag 5 euro. Bine, și o să revină la dumneavoastră cu un telefon în 15 minute, este bine? Ciobanul? O să revină la dumneavoastră cu un telefon în 15 minute, este În 15 minute să mă sunați bine. Da. Bun, vă mulțumesc, deosebit de iubit. Cu multă plăcere, domnule. Vă iubesc. La revedere. La revedere.